Din ce în ce mai mulți șoferi se urcă drogați sau băuți la volan, ignoră riscurile la care se expun și tragediile pe care le-ar putea provoca. Drogat și fără permis la volan, așa s-a plimbat un tânăr în vârstă de 30 de ani prin municipiul Drobeta-Turnu-Severin. Acesta a intrat în coliziune cu alte trei autovehicule staționate regulamentar. Mai mult decât atât, conducătorul autoturismului a părăsit locul accidentului. Încă un tânăr a fost prins drogat la volan, dar și fără permis de conducere în municipiul Drobeta-Turnu-Severin, în ultima perioadă fiind tot mai multe cazuri de acest fel. Drogurile și alcoolul reduc viteza de reacție, încetinesc reflexele și afectează capacitatea de concentrare. Inconștiența însă este la ea acasă, la noi în țară. Inspectoratul de Poliție Județean Mihai Dinți a fost sesizat cu privire la faptul că un autoturism a acroșat mai multe autovehicule parcate regulamentar în municipiul Drobeta-Turnu-Severin. Tânărul gonea pe străzile municipiului fără a poseda permis de conducere, iar în urma testării cu aparatul drug test, rezultatul a ieșit pozitiv pentru cannabis. Și dacă nu era de ajuns, conducătorul a părăsit locul accidentului ca și când nimic nu s-ar fi întâmplat. După o urmărire pe străzile din municipiul Drobeta-Turnu-Severin, bărbatul a fost prins de polițiști și condus la sediul Inspectoratului de Poliție Județean Mihai Dinți pentru cercetări. În urma verificărilor efectuate, s-a constatat că bărbatul nu posedă permis de conducere, iar în urma testării cu aparatul drug test, rezultatul a ieșit pozitiv pentru cannabis. În cauza a fost întocmit dosar penal pentru săvârșirea infracțiunilor de conducere a unui vehicul pe drumurile publice fără a poseda permis de conducere și conducere pe drumurile publice a unui vehicul sub influența substanțelor psihoactive. Cu toate acestea, procurorul de caz a decis ca bărbatul să fie cercetat în libertate. Anul trecut, polițiștii anunțau că numărul șoferilor care se urcă drogați la volan s-a dublat. Pentru câteva ore de distracție, sunt dispuși să sacrifice 5 ani de viață, pedeapsa maximă de închisoare pentru cei prinși drogați la volan.